Dacă în momentul ăla, imediat după ce ați bubuit, eram un organizator de evenimente și voiam să iau legătura cu trupa BUG Mafia, ca să o chem la un eveniment, cine răspundea la telefon? Unul din voi sau aveți deja un manager? Eu răspundeam la telefon pentru că era numărul meu de acasă. Am pus pe înțeles. Numărul de acasă pus pe casete. Și Ok. eu răspundeam la telefon. A fost o perioadă în care a fost numărul de la CAT pus după aia, dar și după aia am trecut pe mobil, dar mare parte din timp eu am răspuns la telefon și după aia, de-a lungul timpului, până prin 2004, cred, am răspuns eu la telefon. Wow. Creasem un personaj, îi se numea Bogdan Dumitrescu, managerul trupei, care răspundea la telefon. Se mai întâmpla să mă mai ghicească fanii. Și cum dar, îți schimbai vocea? Nu-mi schimbam vocea. Încercam să fiu un pic mai diferit ca termeni și ca exprimare, dar practic mulți, mulți fani de-a lungul timpului au vorbit cu mine la telefon și nu numai fani, și organizatori. Până în momentul în care cu organizatorii ajungeam la un destul de avansat în negocieri și și atunci făceam reveal-ul și uite cu cine vorbește, așa, și toată lumea era încântată pentru că aveau cu atât mai mult încredere că vom ajunge la concert. În anii 90 și la începutul anilor 2000 existau încă probleme cu artiștii care să ajungă sau nu la concert. Da, eu am auzit de la foarte mulți oameni din industrie că un lucru care v-a diferențiat atunci de foarte mulți alți artiști și alte trupe a fost seriozitatea și disciplina. Într-adevăr, într-adevăr. Și cred că în continuare, din păcate, se întâmplă asta, pentru că sunt destul de puțini artiști români care și iau în serios, care iau în serios relația cu promotorii, cu organizatorii, cu proprietarii de locații și se întâmplă treburi destul de dubioase chiar și acum la 30 de ani după ce a început toată treaba. Dar da, întotdeauna n-am dat țepe niciodată când s-a întâmplat de două ori să nu ajungem la concert. Aia la vreau să zic. Pe motive medicale, efectiv, așa. Iar al doilea, când a fost, trebuia să ajungem la Mangalia și erau un polei pe jos și prin București și spre Constanța, de practic nu puteai să stai în picioare și atunci am amânat evenimentul.